Dacă ești pasionat de India, yoga, condimente exotice sau diferite practici orientale, probabil că ai auzit și de dieta Ayurveda. În acest video mi-am propus să-ți spun câteva lucruri interesante despre această dietă. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte să începem, nu uita să te abonezi la canalul meu. Ayurveda este un sistem de medicină tradițională cu origini în India, reunind metode și terapii care susțin sănătatea fizică, mentală și spirituală prin alimentație, mișcare, meditație și alte obiceiuri sau intervenții. Plantele, uleiurile esențiale și condimentele sunt folosite frecvent ca remedii naturiste în Ayurveda. Termenul Ayurveda se traduce prin știința vieții, iar sistemul are venerabila vârstă de peste 3000 de ani. Conform Ayurveda, pentru a avea o sănătate bună, este nevoie de echilibrarea diferitelor energii din corp, iar alimentația este una dintre metodele prin care putem obține această armonie. Așadar, Ayurveda nu este o dietă de slăbit, ci mai degrabă un stil alimentar personalizat în funcție de o tipologie, astfel încât să te bucuri de sănătate și stare de bine. Potrivit Ayurveda, universul este format din 5 elemente: aer, apă, spațiu, foc și pământ, iar acestea creează 3 tipuri de energie, Vata, Pitta și Kapha, care circulă în corp, fiecare fiind responsabil de anumite funcții. Orice persoană are un raport unic al acestor energii. Stilul alimentar ayurvedic presupune concret să afli care este tipul de energie dominant în cazul tău dintre acestea 3, apoi să urmezi recomandările alimentare corespunzătoare pentru a ajunge la echilibru. Vata se referă la aer și spațiu. Se spune că această energie reglează fluxul sanguin, contracția inimii, respirația, trecerea alimentelor prin tractul digestiv și comunicarea celulelor prin impulsuri nervoase. Persoanele care au o predominanță Vata sunt creative, energice, pline de viață și au o siluetă suplă, zveltă. Alimentele recomandate pentru această tipologie sunt cele calde, umede și moi. De exemplu, banane, fructe de pădure, legume gătite, orez, ouă, lactate, carne slabă, trebuind evitate alimentele amare, uscate sau reci, de exemplu, fructe uscate, legume crude, deserturi reci, nuci, semințe. Pitta se referă la foc și apă. Influențează digestia, metabolismul, apetitul și funcțiile endocrine. Se spune că oamenii cu această energie sunt inteligenți, ambițioși, motivați, competitivi și au o constituție atletică. Sunt recomandate alimentele răcoritoare, ușoare, energizante, de exemplu, fructe, legume fără amidon, ovăz, ouă, și se limitează mâncărurile picante, acre sau grele, de exemplu, condimente picante, nuci, semințe, cartofi, carne roșie. Kapha se referă la pământ și apă. Este responsabilă de echilibru fluidelor, forță, stabilitatea și greutatea corpului. Persoanele cu energia Kapha predominantă sunt calme, loiale, cu picioarele pe pământ și gata să fie de ajutor celor din jur. Fizic au o constituție mai robustă. Pentru acest tip se limitează alimentele grele și cu grăsimi, precum nucile, semințele și uleiurile, și se preferă alimente precum fructe, legume, leguminoase, cereale integrale, ouă, condimente picate, brânzeturi slabe. În continuare, hai să vedem care sunt beneficiile dietei Ayurveda. Deși regimurile alimentare pentru cele 3 tipuri de energii diferă, în general au în comun promovarea consumului de alimente integrale, de fructe și legume și evitarea produselor foarte procesate. Aceste obiceiuri alimentare sunt dovedite a fi benefice pentru sănătate, deoarece asigură nutrienți esențiali pentru organism și protejează astfel împotriva multor boli, indiferent de tipul de energie. Ayurveda pune acces pe practica mindfulness, adică atenția sporită la cum te simți în prezent, la conștientizarea emoțiilor și a senzațiilor din corp. Acest lucru este foarte valoros și când vine vorba de mâncat. Evitarea distragerilor în timpul meselor pentru a te concentra pe gustul, textura și mirosul alimentelor, ceea ce te poate ajuta să previi mâncatul în exces și să ai o relație mai sănătoasă cu hrana. Importanța acordată condimentelor pentru a da gust mâncărurilor este un mic bonus, deoarece încurajează exploatarea de noi arome, ajutând astfel la reducerea excesului de sare sau la introducerea în alimentație unei varietăți mai mari de fructe, legume, cereale și leguminoase. Pe lângă principiile de nutriție, sistemul ayurvedic recomandă exerciții fizice și yoga, care contribuie de asemenea pozitiv la sănătatea fizică și mentală. Dar există și dezavantaje ale acestei diete. Dieta Ayurveda poate fi destul de greu de înțeles și de urmat, iar stabilirea energiei dominante pe care se bazează întreg sistemul poate crea confuzie. Plus că, din punct de vedere științific, nu e foarte sigur că are vreo relevanță. La fiecare tipologie există și categorii de alimente nutritive care sunt considerate de evitat. Are foarte multe reguli, alimente recomandate și restricționate, iar pentru unele persoane
acest sistem complex poate fi prea restrictiv. Pe termen lung, o astfel de dietă poate fi dificil de urmat din cauza rigidității. Poți oare să slăbești cu dieta Ayurveda? Unele studii au arătat că alimentația ayurvedică poate susține pierderea kilogramelor nedorite, însă este nevoie de mai multe cercetări ample pe acest subiect pentru a o recomanda ca regim de slăbit. Slăbirea cu regimul ayurvedic are loc mai degrabă datorită încurajării unor comportamente și alegeri mai sănătoase și care duc la un deficit caloric decât datorită restabilirii unui echilibru de energii. Mâncatul conștient și focusul pe legume, fructe și alimente integrale în detrimentul mâncărurilor grele, semi-preparate sau foarte procesate sunt de ajutor indiferent de constituția fizică sau de trăsăturile de personalitate ale unei persoane. Teoriile și practicile ayurvedice privind sănătatea și alimentația sunt destul de diferite de cele ale biomedicinei și ale nutriției moderne. Deocamdată nu există dovezi clare care să confirme eficiența alimentației în funcție de aceste trei tipologii sau de trăsăturile de personalitate. Deși unele recomandări nutriționale din Ayurveda pot avea beneficii pentru sănătate, este nevoie de mai multe cercetări științifice de calitate și pe eșantioane mai mari pentru a putea recomanda modelul alimentar ayurvedic. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.